Salut! Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Car Parking Roleplay. Astăzi avem un Ford, că știți că eu sunt și mecanic. Și să mergem până la service. Dacă se poate avem ceva să tractăm și... Eu nu prea sunt obișnuit și cu volanul pe dreapta. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să dați un like. Dacă se strânge la episodul ăsta 10 like-uri, o să mai filmez, dar dacă nu, nu mai are rost să mai filmez, nu știu. Așa, am ajuns și la service. Greu de condus mașina asta. O lăsăm aici. Stație. E bine, stați să fiu prin motor. Gata, am lăsat-o aici. O să mai stau pe la service câtva timp, poate vine cineva, nu știu. Dacă nu, o să mă duc acasă și o să revin când o să fie vreun caz ceva. Și am revenit, avem un caz. Trebuie să mergem repede. Trebuie să luăm mașina de acolo. Să vedem dacă nu ne-a mințit. Trebuie să mergem până în Cândești. Că acolo e ceva. Unde e crescătoria de pește. Poate luăm și un pește, ceva, să facem acasă, nu știu. Dacă am luat țeapă, mă duc iau un pește, ceva, să mă duc după treaba. Dacă nu e țeapă, vin cu mașina la service. Și s-ar putea ca azi sau mâine să aduc invitatul special. Poate unii știu, poate unii nu. Haideți să mergem. Nu e greu rău să conduci mașina asta, nu prea îmi place deloc. Cred că mă gândesc să renunț ori la mecanic sau ori la polițist, să fiu polițist. Scrieți-mi în comentarii la ce să renunț, la meseria de polițist sau de mecanic. Și dacă vreți să filmați cu mine, adică să mai fac și un roleplay sau ceva, să apăreți și voi, dați-mi un mesaj ceva. O luăm 14 pe scurtătură, că e mai aproape. Și am ajuns, se pare că. Sper că pe aici e. Da. Aici am înțeles că e. Să e țeapă. Nu văd și nicio mașină pe aici. Cred că am luat țeapă.
De acum încolo nu mai merg eu așa, întâi caut să văd. Așa, hai să vă arăt și interiorul, dacă tot am ajuns până aici, nu știu. Dar și interiorul la această mașină, fain. Și haideți să mergem. Să mergem până acasă la mine, să las mașina asta. Că cum ar veni mașina asta, eu o las acasă la mine, că la service nu am unde și mie că mă fură sau ceva. Să mă uit pe GPS să văd. Așa e bine, pe unde mă duc, e bine. Așa, nu știu. Să mergi. După ce o să ducem mașina acasă, o să ies cu ori cu BMW, ori cu Audio. Că vreau să vând una, că m-am împrumutat un prieten al meu cu niște bani să iau niște genți la BMW. Și nu am de unde să-i dau. Și așa că trebuie să mă duc să vând o mașină. Dar nu știu dacă în episodul ăsta. Scrieți-mi în comentarii ce mașină să vând, BMW sau Audio. Chiar nu știu. Aș vinde Audio la BMW dacă am pus genți noi. Și este cam trafic. O să revin când ajung acasă. Și am revenit. Trebuie să duc mașina la service, că mai are cineva mare treabă cu ea. Mai are cineva treabă cu ea și trebuie să o las la service. Dar o să vină un prieten mai vechi. O să vină să mai ia cu mașina mea, că am BMW-ul acasă. Lăsăm mașina acolo și vine cu BMW-ul, îl duc pe el acasă și după aia să mă punem treaba. Lăsăm mașinica aici. Punem motorul, punem toate. Așa. Și o să revin când o să vină prietenul meu. Am revenit, acum să vedem dacă a venit. Da, a venit. Da, și prietenul meu. Conduc eu, fiindcă e mașina mea. Mă duc să las pe el acasă și pe aia vin să mă duc unde am treabă. El stă pe aici pe sus. Are o casă și lângă mine, dar mai mult el stă pe aici. Mamă, ce drum rău. Aici, că stă, mi se pare că el e cel care controlează farul. Da, bine, pa. Haideți să mergem unde am treabă. Trebuie întâi să mergem să băgăm niște benzină. Sau nu mai băgăm, mai avem. Mergem până la o alimentară să cumpărăm ceva. Să mă duc acasă, să duc mâncarea. Și poate mai ies cu mașina, dar nu știu sigur. Să vedem dacă găsim o alimentară. Nu uitați, dacă vă place acest episod, dați un like. Uitați că am și găsit o alimentară. Parcăm aici. O încuiem. Haideți să mergem.
O să revin după ce cumpăr. Gata, am terminat. Am făcut cumpărăturile. Acum să mergem acasă. Voi să nu uitați să decideți ce vreți să vând, BMW sau Audio. Acest BMW cred că are motor de 1.9, mi se pare. Cred că așa are 1.9. Cu acest BMW îmi fac foarte bine treaba, dar și audio e bun, dar nu știu, parcă BMW-ul merge mai bine. Cred că o să vând audio, dar oricum o să vă las pe voi să decideți. O să revin când o să ajung acasă. Gata, am revenit. Să lăsăm mașina aici. Așa, noi oprim motorul, ieșim de mașină. Am parcat-o bine. O să mergem în casă. Și cam mai se termină acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like. Bine, pa!